Salut mă băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Metin 2. Iată-ne aici din nou. Câțiva dintre voi mi-a cerut să mai fac. Eu nu prea am mai jucat foarte mult, am prins decât un event cu CL-uri. Am mai bătut niște super metine. Cam atât. Am reușit să cumpăr platoșa asta de dragon. Vreau să bag ceva bănuți. Să iau niște bonusuri pentru ea. Poate bag să iau și niște Young, pentru că nu prea am timp să mă joc. Uitați, mi-a picat și un dinte chiar acum. Am reușit să fac level 46 pe cont. O să fac un alt cont la roșii pentru că am niște prieteni acolo, 3-4 tovarăși care o să mă mai ajute, o să mă crească level 42. Cu itemele astea pe care le-am acum, o să mai reușesc să mai fac. Bineînțeles, voi sta farmer, voi încerca să bag cât mai multe cărți, să fac geul, de ce nu? Și să mai cumpăr alte iteme. Haideți să vă arăt și restul itemelor. Tot acesta plus 6. Am reușit să iau un coif plus 9. O pereche de abanoși plus 9. Rățara un KPV. Folierul trebuie să-l schimb. Și o pereche de papuși cu un KPV. Statusul nu este cine știe ce. 350 apărare, 8 KPV. Rezist destul de ok. După cum vedeți, bat aici la bo. Bine, acum bat în plictiseală, nu dă altceva, dar o să mergem să spargem și un metin de 45, să vedeți. O rezistă contul. Mi-am luat arma asta de 40. Am bătut la CL-uri, fraților. Cine știe și joacă metin, știe despre ce vorbesc. Am reușit să fac în templu de 170-180. Dar, bineînțeles, erau foarte, foarte puțini. N-am avut loc. Fiecare cameră din templu era plină. Aveau oamenii conturi de 100, de 120, deci n-aveai nicio șansă să te bați. Noroc că am avut tovarășii de la roșii, tot la fel cu conturi de 100, 120 și veneau, mă ajutau. Dacă se băga cineva peste mine, băteau. M-au ajutat băieții, am reușit să fac și pe această cale le mulțumesc foarte mult, dacă o să vadă acest video. Hai să terminăm grupele astea ei, să mergem să batem un mete de 45. Contul rezistă, dar nu foarte, foarte bine. Dar e acceptabil. Să vă arăt imediat. Pare asta o țin, că nu mă mai interesează contul acesta, v-am spus. Fac altul. Haideți să vă arăt aici cum se mișcă. Eu zic că e destul de ok. Meciul nu este unul foarte mare, 700. Înțeles, dacă luam arma de două mâini, cu acestea de o mână, cred că dădeam undeva la 800. Dar am zis să o iau pe asta, că la eventul cu CL-uri am bătut de jos. Mai băga licor ce are. Mai fugim puțin, fraților, o să mai stăm să mai omorâm mobii, că șerpii ăștia dau destul de bine și dau și o travă. Stătem puțin, revenim la metin. Nu știu ce sunt astea, semințele astea. Cred că mai am aici, știm că 3. Am mai jucat de mult. De asta mă refer, n-am mai jucat de vreo 2-3 ani, înainte mă jucam foarte mult, m-am jucat 6 ani, dar am lăsat. Și acum, sunt schimbate, s-a schimbat cu totul, nu prea mai știu. Așa mai 14 zile, ceea ce este ok, dar nu e problemă că o să mai băgăm bănuți. Poate cumpărăm și ceva Young, după cum am zis. Și acu e nasul, uitați și voi, frații mei, dacă n-au venit beduinii aia de mă sparg. Contul încă nu e bine pus la punct. De asta vă zic, trebuie să facem rost de bănuți. Punem contul la punct. Hai mă, v-ați gândit acum să veniți beduinilor. Rupeți voi pe mine. O să iau niște iteme cu 1,5 KPV, bineînțeles. Dragonul acesta. Pe dragon o să încerc să-i bag bonusuri, o să-i cumpăr. Știu că este foarte greu, deoarece o să bag. Ca să-mi intre 4 bonusuri pe ăsta, o să bag în jur de 8, adică o să cumpăr 2 seturi de 4. Marmură, cred că au tovarășii mei, mă pot ajuta, deoarece ei au deschis foarte multe CL-uri și de câte știți, CL-urile alea. Bine, eu așa știam înainte, acum s-o fi schimbat drop-ul. Am dat o carte abilității. Mâncarea fulgerului.
Da, deci după cum v-am zis, la CL-uri, nu știu dacă s-a schimbat drop-ul sau este același, știu că picau marmure binecuvântate, să-ți bagi a 5-lea bonus. Pergamentul dragonului, bineînțeles, marmura mă ajută pe mine să bag al 5-lea bonus. Hai să schimbăm și noi CH-ul, frații mei. Mai spargem unul, să mai stăm de vorbă. Deci încerc să bag pe dragonul la 5 bonusuri. Să bag prima dată 4 bonusuri, după aia bag marmură, schimbăm bonusurile, prindem 1,5k, depinde ce noroc avem. Așa, cu de fiere ok, aba noștri sunt ok. Putul, o să încerc să vină un pentagon plus 9 imuni, undeva la 200 de caca, să zic. Bonusuri mai praf așa, decât imun. Cam scump pe acum. Așa, itemele cu un K, cu 1,5, poate și 2K. O să și alea în jur de vreo 100-150 toate. Și arma, bineînțeles, că nu o să pot să o folosesc pe aceasta la infinit. Armele de la misiuni. Trebuie să-mi iau un RIP pe 35, 40. Ceva la 3-400 de milioane și ăla. Cam asta e, după aia avem contul. La nivel 42, ne băgăm în map 2, pardon. Vale aici. Etine. Facem cioabele. Ușor. Facem, ne bazăm noi cu timpul. Bine, trebuie să-i acord mai multă atenție jocului, vă dați seama, că nu prea stau pe el. Mă joc mai multe jocuri, încerc să filmez, fac live-uri. Mai am și un serviciu, vă dați seama. Mai am treburi. De asta zic, încerc să bag câțiva bănuți, să cumpărăm Young și să facem aici, să facem treabă, tot ce trebuie. Chiar îmi place jocul, dar nu prea am timp pentru el să-l joc. Asta este problema. Dar să sperăm că o să fie totul bine. Văd că mi-au turnul continuu. Ceea ce mă enervează tare. Asta am vă zis, trebuie să-mi iau neapărat imunul acela. De la următorul episod, frații mei, o să avem bănuții, o să avem itemele, vă promit. Și o să avem și contul de level 42. O să vedeți ce o să facă fratele vostru. Pe cont bazat o să ne facem. Băgăm, cumpărăm și exorcizări. Știm. Și dăm tare paură. Dacă nu face noi GO până în vară, forță mare de tot. Da, să vedeți, frații mei. Vă minte fratele vostru când vă spune. Să nu uitați diseară la ora 18, frații mei, avem livestream. A, mă, nu mă omoră acum, mă. Uite, mă, cât mai are metinul ăla, mă, și m-a omorât și mai dă și semințele alea acolo. Da, mă, frații mei, de diseară la ora 18 avem livestream. PUBG Mobile. Vă aștept acolo, forța seara, foarte frumos, mi-a plăcut. Foarte, foarte frumoase meciurile. Am jucat 12 meciuri și am avut win-uri. Având în vedere că se bloca emulatorul ăsta și făcea toate figurile și fițele din lume posibile. Nu știu care cu update-ul ăsta. Hai că ne-au rupt ăștia, dăm și noi acum ei. Marge și noi ăsta în sfârșit, am murit de 2 ori. Treceți cu vederea de aici, nu contează. Ia, ce ne-a dat? Cartea abilității. Marea... Bă, dar mi-a mai dat-o, mă, o dată, aruncarea fulgerului, chemarea fulgerului. Bă, numai chemări de-astea ne dă, bă. Pune fără mișto. Dacă nu ne-a rupt în chemări. Deci da, mă, frații mei, după cum am zis, data viitoare o să vedeți ceva frumos, frumos de tot. Cont la roșii, level 42. Dragonul bonusăm, itemele le schimbăm. Tot. Și de acolo o să înceapă nebunia aia mare, o să începem cu boși. O să mergem să facem de teranuri, bineînțeles, o să iau un cont de level mai mare. Ca să pot urca la etajul 7. Să vedeți ce o să fac. E nebunie mare de tot. Știu că promit multe, dar o să mă țin de cuvânt. După cum am zis cu contul de PUBG. Bine, acum nu știu ce includ PUBG-ul, dar până la urmă e un canal de gaming, toate jocurile au legătură unul cu altul. Dacă sunteți noi pe canal, puteți-vă în secțiune de videoclip, puteți-vă la giveaway cu PUBG Mobile și înscrieți-vă acolo, frații mei, cu particip. Tragerea, cum v-am zis, la 300 de abonați. Da. Acum, cine este norocosul, va câștiga. Yes. Sper să bucure de cont. Dar noi suntem pe metin acum, nu mai contează extragerea, ne rup beduinii ăștia. Ne sparg. Bă, frații mei, ce să vă spun, am dat pe dragonul ăsta 150. Pe abanos și am dat 40 de milioane. Pe mi l-a dat un tovarăș. A, mă, ăsta e bazat, mare, Eli are nebunii pe el. Da, și voi cât fug de metinul ăsta, bă.
Da, bă, facem gameplay aici de rupem noi pe Metin 2 Ro. Băi, mă, trebuie iteme, mă, frații mei, trebuie iteme ca să facem contul ăsta, să-l punem la punct. E ce trebuie, bă. Hai să-i omorâm totuși, să nu mai chinuim cu ei. Dacă stau și fug, ei se întorc înapoi, mai bine îi stau și umor. La alchimie, am băgat decât 7 coruri. V-am zis, n-am jucat. Acum că o să ne apucăm în forță, vă dați seama că o să mai fac conturi. O să băgăm câte 5 coruri pe fiecare. Nu o să fac 5 conturi, ia câte 5 coruri, dar 2 conturi. Adică să am câte 10 coruri la zi. Pare destul de ok. 10 zile am 100 de coruri. Dacă o să fac ceva de 100 de coruri, dar 300, o dată la o lună, fac ceva frumos, săgeată otrăvită. Da, frații mei, deci am spart aici metrele astea, am mai vorbit, am mai discutat despre ce o să facem. Viitorul nostru pe seriile de... Pe seria, nu pe seriile, pe seria de Metin 2. Cam atât a fost. Ăsta a fost episodul, după cum v-am zis, diseară la ora 18 live stream PUBG Mobile. Noi cu Metin 2 o să venim curând. După ce o să avem tot ce ne trebuie pentru a vă face un content cât mai frumos, cât mai de calitate și pentru a vedea, pentru a avea ce vedea. Eu am fost capitanul, frații mei, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, sper că nu v-am plictisit foarte mult, n-am vorbit foarte mult. Bineînțeles, în 12 minute de cât am filmat, am vorbit 10, dar asta este o altă problemă a mea. Plin de energie în dimineața aceasta. Vă aștept diseară, vă pup, numai bine, frații mei, ceau ceau.